Eu sunt Alexandra, Cătălina, eu sunt Ana și împreună suntem echipa Playart! Suntem aici deoarece dorim să dezvoltăm ateliere creative pentru copii, în cadrul cărora ei să-și dezvolte spontaneitatea și creativitatea reciclând. Atelierul Playart s-a născut tocmai din această necesitate de a pune accent pe educația non-formală, deci practica. Dorim să realizăm ateliere creative de reciclare, dimensiunea ecologică fiind cea mai importantă în acest context. De asemenea, atelierul Playart dorește să îmbine armonios dimensiunile sociologică, psihologică și educativă, cu accent, cum am spus mai devreme, pe educația non-formală și protecția mediului. experiență de 10 ani în lucru cu copii cu vârste cuprinse între 3 și 7 ani, simt nevoia unei schimbări în sistemul educațional, atât cel de stat cât și cel privat, unde nu se pune accent pe educația non-formală și nici foarte mult pe educația ecologică. De aceea, Playart își propune să desfășoare astfel de activități care să le permită copiilor să intre în contact cu mediul înconjurător. Astfel de ateliere stimulează creativitatea și spontaneitatea micilor copii. Ce s-ar întâmpla dacă dimensiunea ecologică ar fi mult mai bine conștientizată printre noi?